motivarea angajaților și despre ce strategii poate să folosească o companie pentru a-i motiva pe angajați. Și când vorbim despre motivarea angajaților, cred că este foarte important să facem diferența între ce înseamnă motivarea angajaților și ce înseamnă satisfacția angajaților, pentru că sunt două lucruri diferite. Motivarea angajaților este procesul acela în care angajatul își menține interesul și este orientat într-o anumită direcție. În general, angajații motivați sunt un pic mai interesați de ce au de făcut, sunt un pic mai cumva implicați în activitate. De aceea, ca indicator prin care se măsoară motivația, de multe ori vorbim despre engagement, adică acel angajament și implicarea angajatului la locul de muncă. Și poate că ați auzit că multe firme și cel puțin pe agenda companiilor apare frecvent problema aceasta. Cum putem să facem ca angajații noștri să fie mai engaged? Și toate companiile își doresc angajați engaged, angajați care să meargă extra mile, care să fie acei overachievers, care să facă un pic mai mult decât te aștepta în mod obișnuit de la un angajat. Și atunci se pune întrebarea, cum pot să fac să-i păstrez pe angajații mei engaged? Și vă ziceam că avem o diferență între această motivație a angajaților și satisfacție în muncă. Și o să vă dau un exemplu. Ce înseamnă să fiu satisfăcut? Să îmi placă și munca pe care o fac și să fiu mulțumit de locul de muncă pe care l-am. Eu pot să fiu satisfăcut de locul de muncă, dar să nu fiu motivat la locul de muncă, adică să nu am performanțe mai bune și să se vadă că eu sunt dedicat și implicat la locul de muncă. Spre exemplu, îmi place locul de muncă pentru că are o clădire modernă, pentru că am un birou elegant și curat și confortabil, sau îmi place locul de muncă pentru că am multe zile libere, sau îmi place locul de muncă pentru că este bine plătit. Dar asta nu înseamnă că eu sunt și motivat, adică că mă și strădui să fac și să fie foarte bine făcut ceea ce fac. Și atunci ne dăm seama că, de fapt, un angajat satisfăcut nu întotdeauna este și motivat. Așa cum niciun angajat motivat nu este întotdeauna și satisfăcut. În general, clar că între satisfacție și motivație eu am o legătură, dar nu este întotdeauna una directă. Dar de cele mai multe ori, într-adevăr, oamenii care sunt și satisfăcuți sunt și motivați. Prima întrebare pe care eu mi-o pun ca și companie este ce îi motivează pe angajați. Și bineînțeles că la întrebarea asta răspunsurile sunt foarte variate. Și ce îl motivează pe un om s-ar putea să nu îl motiveze pe un alt om. Și acum vă întreb pe voi. Pe voi ce vă motivează? Ce v-ați dat voi seama că vă determină să vă implicați în activitate, să aveți performanță și să fiți cumva interesați de rezultatul muncii voastre? Pe voi ca persoană ce vă motivează? Bonusurile. Deci o recompensă externă, financiară, bonusurile. Altceva, ce vă mai motivează? Pe mine mă motivează să știu cum munca mea duce la realizarea unui obiectiv. Ok, deci la tine ești mai orientat pe obiective și dacă tu știi că ai un obiectiv, un cel pe care vrei să-l atingi, faptul că înțelegi cum munca ta contribuie la atingerea acelui rezultat, asta pe tine te motivează. Asta este teoria managementului prin obiective. Nu? Ai stabilite niște obiective și atunci angajatul știe foarte clar ce trebuie să facă ca să ajungă la îndeplinirea acelui obiectiv. Altceva, ce vă mai motivează? Feedback. Într-adevăr, deci din analizele și interviurile pe care le-am avut cu angajații din companii din România, feedback-ul îi motivează pe foarte mulți dintre ei. De ce? Pentru că ce se întâmplă când primești feedback? Înțelegi la ce nivel te găsești în ceea ce privește performanța ta și înțelegi ce ai de făcut mai departe. De asemenea, ziceau angajații că pentru ei feedback-ul înseamnă că se simt cumva importanți și că simt că firma ține și cumva că îi pasă firmei de ei. Pentru că atunci când ți se dă feedback, ai senzația că pentru cineva contează ce faci și cum faci. Și își alocă timp să îți dea feedback. Altceva, ce vă mai motivează pe voi? Imaginea postului și ceea ce poți să faci pe postul respectiv. Așa, deci statutul. Și într-adevăr, pentru multe persoane, statutul pe care îl ai prin jobul pe care tu îl ai, asta îi motivează și asta își doresc, de fapt, de la un loc de muncă. Puteți să-mi dați exemple de locuri de muncă care îți conferă un statut mai bun, mai apreciat pe piață? Sau de către ceilalți? Manager.
Exact, pozițiile de conducere. De multe ori avem senzația că pozițiile de conducere sunt cu un statut mai prestigios și sunt mai bine văzute de către ceilalți și cumva că ești o persoană mai importantă, că ai mai multă putere dacă ai o astfel de poziție. Sau poziții de doctor, sau avocat, sau psihologi, sau în general poziții intelectuale. Pentru mulți dintre angajați, faptul că ai o titulatură, o denumire de post care sună bine și te prezintă cumva ca o persoană importantă, este o strategie de motivare. Din acest motiv o să vedeți multe companii care își denumesc agenții de vânzări ca Area Sales Manager, o să vedeți că angajații de la resurse umane se numesc, vă ziceam, strategic HR Business Partner, nu este consultant sau, știu eu, referent resurse umane, ci acest strategic business partner, consultant de nu știu care, senior și advanced, nu știu ce alte terminologii, care dau așa o conotație de ce important este postul acesta pentru noi și omul se simte bine. Pentru unii oameni asta contează. Să aibă un post care sună bine. Altceva, ce vă mai motivează? Competiția? Competitivitatea, da. Deci pentru foarte multe persoane, faptul că e o provocare, că jobul presupune o provocare, că este în competiție cu alte persoane, îi motivează. Nu pentru toată lumea competiția este motivatoare și aici trebuie să fim foarte atenți, să înțelegem competiția și să folosim competiția ca o strategie de a ne motiva cumva fair play. Poate că la noi în țară, pe stilul un pic mai post-comunist, a pus mai mult accentul pe competiția aceasta și pe individualism și pe o competiție care poate nu ajută foarte mult la rezultate la nivel de echipă. Dar putem să avem o competiție foarte sănătoasă. Deci o competiție în care faptul că celălalt are o anumită competență și se descurcă bine pe un anumit tip de task, să mă motiveze și pe mine constructiv și să mă facă să mă ambiționez și să mă strădui și eu mai mult. Pentru că avem și competiția nesănătoasă, în care de foarte multe ori intrăm în conflicte, de fapt, cu ceilalți, tocmai pentru că dorim noi cu orice preț să fim mai buni decât ceilalți. Din ce am văzut, din experiența mea, echipele cele mai sănătoase sunt echipele unde lumea înțelege că fiecare are rolul și importanța lui în echipă și că tu poți să fii foarte bun pe area ta de specializare și eu pot să fiu foarte bună și cea mai bună pe area mea de specializare. Și asta nu înseamnă că eu trebuie să fiu mai bună decât tine, dar că ne dorim amândoi să fim cât mai buni sau cel mai bun pe bucățica mea pe care sunt eu specializat. Altceva, ce vă mai motivează? Ai zis la început, cred că Diana, de bonusuri, de salariu. Pe câți dintre voi simțiți că vă motivează salariul? Câți dintre voi credeți că pentru voi salariul este foarte important? Și eu cred asta. Pe termen nu știu dacă ar fi un factor de motivare. E foarte bun răspunsul acesta. Eu, de exemplu, nu aș fi motivată chiar dacă aș primi un salariu foarte bun, dacă mie nu-mi place treaba aia. Deci, cumva, aici aș vrea să ajungeți să înțelegeți lucrul acesta. Salariul este important, că nimeni nu spune că nu este important și este un criteriu de satisfacție la locul de muncă. Însă contează și alte lucruri. Corect. Și întotdeauna contează, de fapt, ai punctat foarte bine, Paul, că avem mai multe aspecte care ne motivează, că nu avem doar un singur lucru care ne motivează, că este un complex de factori care ne motivează sau care ne aduc satisfacție la locul de muncă. Dar haideți să povestim un pic despre salariu, că asta e un aspect destul de important pe care aș vrea să-l clarificăm. Deci, în mod clar, muncim și avem nevoie să fim recompensați financiar. Nu că avem nevoie de salariu. Și nu știu, poate e incorect și să spunem, domnule, eu nu vreau deloc salariu, că nu mă interesează deloc banii. Pe toți ne interesează banii până la un anumit punct. Dar trebuie să înțelegem că, de fapt, banii nu ne prea motivează. Ce vreau să spun prin asta? Până la un anumit nivel de salariu, adică noi avem nevoie de un anumit venit, de o anumită sursă financiară care să ne asigure cât de cât un trai decent. Pentru că dacă vorbim de a avea venituri foarte scăzute care sunt sub acel minim, de fapt e greu să vorbesc de persoane motivate și de persoane satisfăcute. Pentru că dacă eu nu reușesc să mă acopăr măcar cheltuielile minime, va fi greu să mă concentrez poate la alte nevoi de dezvoltare sau alte nevoi de, de
cunoaștere pe care aș putea să le am. Dar de la un anumit punct în plus, salariul și veniturile financiare pe care le am nu mai reprezintă o motivare. De ce? Pentru că, să zicem că eu îți mai dau 100 de lei în plus și te bucur săptămâna asta că ai primit 100 de lei în plus la salariu. Dar îți dai seama după o lună, două, trei, că de fapt banii nu e o sumă atât de mare încât să îți aducă să facă o diferență foarte mare în ceea ce privește calitatea vieții tale. Și de fapt, e foarte ușor să ajungi la același nivel de satisfacție sau de motivație precum înainte de această mărire salarială. În general, trebuie gândită foarte serios partea asta de recompensare salarială și sunt foarte multe studii care analizează cum reacționează oamenii la creșterile salariale. În general, cu toții, evident, noi ne așteptăm să primim niște creșteri salariale. Ce am văzut în practică este că dacă, de exemplu, compania oferă bonusuri și un anumit procent, de exemplu, o creștere de un anumit procent în fiecare an, angajații deja așteaptă anual această creștere. Și dacă nu există această creștere pe care eu așteaptă, angajații sunt dezamăgiți. Deci nu numai că tu nu îi motivezi, dar de-a dreptul ei vor fi dezamăgiți că nu a apărut creșterea, tocmai pentru că ei deja așteaptă, deși teoretic nu e obligatoriu să urmeze o creștere salarială. Ca să vă dau un alt exemplu, o altă întrebare pe care ne-o punem este cum ar trebui să recompensăm pe angajați în funcție de performanță sau cât de ușor ne este să recompensăm în funcție de performanța lor. Și vă spuneam că unele companii preferă cumva să meargă pe principiul ăsta al egalității. Îi recompensează pe toți la fel, tocmai ca să nu apară supărări. Pentru unii dintre angajați va funcționa acest principiu, pentru alții angajați nu va funcționa. Deci, practic, vedem că aproape orice strategie folosim întotdeauna. Pentru unii va fi motivantă, pentru alții mai puțin motivantă. Eu, ca și angajator, ar trebui să văd unde am procentul mai mare de angajați, un număr mai mare de oameni ce anume ar funcționa cel mai bine pentru cât mai mulți dintre angajații mei. Și pentru că ziceați de salariu și bonusuri, există o teorie modernă, mai actuală, care se numește crowding out, motivation crowding out theory. Și ce spune teoria asta? Că, de fapt, prin recompensele externe, inclusiv de genul bonusuri sau salariu, eu, de fapt, reduc motivația intrinsecă, motivația internă a angajaților. Și acum vreau să vă întreb pe voi ce înseamnă, de fapt, motivație internă. Care e diferența dintre motivația externă, deci ceva din exterior care mă motivează, și motivația internă? Ce ar însemna motivație internă? Că ne automotivăm. Că eu mă automotivez, exact, și că mă motivează jobul și activitatea în sine pe care o fac. În general, eu ca angajator îmi doresc ca angajații mei să se motiveze, să aibă această motivație internă. E adevărat că ele se combină, că întotdeauna am și motivație externă și motivație internă, dar îmi place să văd la angajați că există această motivație internă. Și teoria asta, crowding out theory, îmi spune că, de fapt, recompensele externe îmi reduc motivația internă. Și ca să vă dau un exemplu de experiment făcut, avem mai multe grupuri de studenți, că a fost făcut așa ca un fel de simulare experimentală. Și li se dădea o sarcină plăcută, să rezolve niște puzzle-uri, dar o sarcină cumva care presupune implicare intelectuală și este și plăcută. Și la un moment dat, în pauză, avea o pauză. Și în pauză unii dintre ei făceau puzzle-uri în continuare, alții își alegeau să-și petreacă pauza într-un alt mod. Acum, întrebarea a fost dacă în pauză, atunci când nu au nicio sarcină de făcut, oamenii, câți dintre ei vor continua să facă activitatea aceea și câți dintre ei nu vor continua să facă activitatea respectivă. La unul dintre grupurile experimentale, li s-a spus așa: uite-te, cu cât faci mai multe puzzle-uri, vei primi o recompensă financiară. Nu știu, $1, să zicem, în plus pentru fiecare puzzle făcut. Ce s-a observat? Că în pauză, cei cărora li s-a promis un bonus financiar au făcut mai multe puzzle-uri sau mai puține? Ce vă așteptați? Nu au făcut mai multe. Au făcut mai multe în prima fază. No. Adică, domnule, știi că primești mai mulți bani și că primești bani pentru activitatea asta pe care până acum o făceai gratis. Dacă primești bani, vrei mai mulți bani și faci mai multe bonusuri.
Și într-adevăr au făcut mai multe puzzle-uri decât cei care nu au primit, nu li s-a spus deloc de bonus. Ei nici nu au știut că unii primesc bonus. Ok, dar ce s-a întâmplat după aceea? La un moment dat, nu s-a mai oferit, într-o altă fază, nu s-a mai oferit bonus celor care deja primiseseră bonusuri. Și s-a urmărit în ce măsură ei mai făceau puzzle-uri în timpul lor liber, cumva, în pauză. Și ce s-a văzut? În momentul în care deja nu mai primeau bonus, în care s-a anunțat, ok, gata, din acest moment nu se mai dau bonusuri, ce credeți? Ei au mai continuat să facă puzzle-uri în timpul lor liber, în pauză? Nu, n-am mai. Nu. Exact. Și s-a observat că, de fapt, avem un efect invers. Bun, când îmi dai bonusul, dacă bonusul este suficient de mare ca să mă motiveze, eu fac mai mult. Dar în momentul în care nu mi-l mai dai, eu fac mai puțin decât făceam înainte. Cumva s-a văzut că, da, ok, te motivează financiar până la un punct, dar tu ajungi, de fapt, să-ți scadă interesul tău și motivația ta internă de a face puzzle-ul de plăcere, pentru că îți place să faci puzzle-ul respectiv, și ajungi să faci puzzle-ul pentru bonus. Dar în momentul în care nu mai este bonusul, nici nu mai vrei să faci puzzle-ul. Are logică ce zic? Da. Practic, acest experiment a demonstrat că o recompensă externă mă poate face să îmi reducă, de fapt, motivația internă. La fel s-au făcut astfel de experimente cu donarea de sânge, de exemplu. Donarea de sânge este un comportament voluntar. Și foarte multă lume donează tocmai pentru că ai satisfacția aia că ajuns pe cineva, faci tu un bine, ești util, ești de folos. Și asta îți aduce ție o satisfacție. Ce s-a văzut? Că după ce au început să plătească donarea de sânge, e adevărat, unii au început să vină să doneze, deși până atunci nu donau, pentru că erau interesați de recompensa financiară. Însă alții care până atunci donau, n-au mai venit să doneze. De ce? Pentru că cumva le-a anulat această satisfacție de donez ca să ajut, cumva se simțeau, apoi acum donez ca să primesc niște bani. Și că oricum este ceva plătit, nu? Le-a redus un pic satisfacția pentru activitatea în sine. De aceea trebuie să fim foarte atenți întotdeauna cum oferim recompensele externe, ca să nu reducem foarte mult motivația internă pentru activitate. Apropo de acest lucru, vă ziceam că activitățile voluntare pe care le fac angajații în firme sunt un aspect foarte interesant, pentru că foarte mulți angajați depun foarte mult efort pentru activități voluntare, nu știu, de la cadouri de sărbători pentru familii defavorizate, de la efort în construire de mergi de construiesc case sau parte de environment, de acțiuni legate de mediu, acțiuni de donații, și depun efort și se implică, deși nu sunt recompensați pentru asta. Și aici, de fapt, se vede foarte mult motivația internă a angajaților. Și, practic, pe motivația asta internă, eu ca și companie, e bine să o stimulez cât mai mult. Bun, și vă ziceam că legat de motivație avem foarte multe teorii. Dacă analizăm aceste teorii un pic mai în profunzime, vedem că, de fapt, ele cumva au foarte multe puncte comune și, bineînțeles, că se diferențiază și școlă câte puțin. Avem, de exemplu, aceste teorii bazate pe nevoi. Sunt teoriile de conținut, care ce îmi spun? Că dacă eu vin cu strategii de motivare a angajaților care să întâmpine nevoile lor, o să îi motivez. Evident că eu dacă vin și te motivez cu un bonus financiar, când tu deja financiar stai foarte bine și ai și casă și mașină și tot ce trebuie, pentru că ai venituri, poate și din alte surse, faptul că eu îți dau ție un bonus financiar pentru tine, asta nu te mai motivează. Și cred că asta cu toții putem să înțelegem. Sau vreau să te motivez, de exemplu, printr-un abonament la sală, dar ție nu-ți plac activitățile fizice. Din nou, asta nu va fi o strategie de motivare care să funcționeze pentru tine. Apoi mai avem teoriile bazate pe procese, adică cum gândesc oamenii și cum văd lucrurile oamenii. Și aici, de exemplu, avem teoria echității, care ne spune că da, eu pot să fiu foarte mulțumită și satisfăcut la locul de muncă, până în momentul în care aflu că colegul meu, care nu-i cu nimic mai grozav decât mine, are poate cu 2 lei mai mult. Sau are nu știu ce alt avantaj din punct de vedere al bonusului. Și asta mă face pe mine să nu mai percep ca fiind corecte lucrurile în cadrul companiei și să fiu un pic demotivat. Mai avem apoi teoriile de întărire, care îmi spun că, de fapt, noi putem să îi motivăm pe oameni prin pedepsele și recompensele pe care le oferim. Și aici sunt mai multe criterii care îmi spun cum ar trebui să ofer aceste recompense.
Teoria lui Maslow poate este dintre cele mai cunoscute, care merge mână în mână cu teoria lui Herzberg și îmi spun că, de fapt, avem niște anumite categorii de nevoi pe care trebuie să le îndeplinim pentru a fi motivați și avem acele nevoi cumva mai fiziologice și de securitate, care trebuie să fie cât mai bine acoperite la locul de muncă. Putem să dați exemple de ce ar putea să facă o companie ca să îndeplinească aceste nevoi fiziologice și de securitate la locul de muncă. Prin ce îndeplinesc aceste nevoi fiziologice și de securitate? Temperatura Deci condiții de lucru. Da, un birou curat, un birou aerisit, prin salariu inclusiv, pentru că prin salariu omul își permite un anumit nivel de trai, prin siguranța locului de muncă, prin faptul că nu ești stresat că s-ar putea să-ți pierzi locul de muncă. Gândiți-vă acum în perioada aceasta, nevoile de securitate pentru foarte multe dintre persoanele, nu numai cele angajate, dar și cele care nu sunt angajate, sunt un pic amenințate. Deci odată că nu te simți protejat, că nu te simți în siguranță fizic și doi, nu te simți în siguranță din punct de vedere, vei mai avea locul de muncă, vei mai avea venitul acela sau s-ar putea să firma să nu meargă bine și să facă disponibilizări. Deci cumva avem aceste nevoi de bază care în această perioadă sunt destul de mult atacate. Este destul de greu să-i motivezi pe oameni la nivele superioare când nevoile acestea încă nu sunt îndeplinite, dar nu imposibil să reținem acest lucru. O altă categorie de nevoi sunt nevoile sociale, nevoia aceasta de apartenență, de a face parte dintr-un grup, de a fi un membru a unei colectivități, de a avea niște colegi, de a avea cunoștințe, de a avea niște persoane cu care comunic. Din nou, în perioada aceasta de muncă de acasă, sunt un pic afectate nevoile acestea? Evident că da. Pentru că socializăm mai puțin, interacționăm mai puțin, s-ar putea să mă identific mai puțin cu compania. Apropo de acest lucru, vă ziceam că multe dintre companii, ca strategie de a-și motiva angajații, merg pe partea asta de a-i face pe angajații să se identifice cu firma. Și știți, strategii de genul, primim cadouri din partea firmei, cu tricou cu numele firmei, cu ghiozdane, cu tot felul de, nu știu, accesorii, cu logo-ul firmei, care să mă facă cumva să mă simt parte din firma respectivă și să mă identific cu firma. Sunt niște strategii care pentru mulți angajați funcționează destul de bine. Apoi un alt nivel de nevoi sunt cele de reușită, de a fi recunoscut, de a fi recunoscută competența. Apropo de acest lucru, ziceați de feedback la începutul discuției. Da, prin feedback eu întâmpin nevoile aceasta de stimă și de recunoaștere a performanței angajatului. Nevoia aceasta de reușită, să văd eu că mă descurc bine și că fac bine lucrurile. Când vorbim de stimă, nu este vorba doar de stima din partea celorlalți, ci vorbim și de propria mea stimă. Și aici e o discuție foarte interesantă și destul de complexă, pentru că, apropo de această stimă de sine, de foarte multe ori, de fapt, problema pornește din faptul că eu, ca persoană, am complexe de inferioritate, poate eu am o stimă de sine redusă, eu am o nevoie de validare din exterior foarte puternică și pe asta se mașează destul de mult, că mulți dintre noi avem nevoie să ne validăm din exterior, adică am nevoie să mi se recunoască meritele din exterior ca să pot eu să-mi recunosc mie însumi meritele. Și de multe ori, cei care suntem poate cu stima de sine mai scăzută, avem nevoie de și mai multă apreciere din partea celorlalți. Cu cât suntem mai convinși că noi suntem competenți și suntem mai mulțumiți noi de noi, cu atât avem poate nevoie un pic mai puțină de recunoașterea din partea celorlalți. Nu știu dacă face sens ceea ce vă spun eu acum. Dar de multe ori trebuie să fim atenți și să înțelegem că dacă oamenii poate reacționează negativ la o remarcă pe care noi am făcut-o, uneori asta este legat și de propriile interpretări ale acelei persoane, pentru că cu cât este mai cu stima de sine mai scăzută, șansele riscul să interpreteze ceea ce spun eu într-un mod negativ este un pic mai mare. Apoi, o altă categorie de nevoi sunt aceste nevoi de autorealizare, de dezvoltare profesională, să simt eu că cred, să simt eu că sunt mai bun, să simt eu că fac lucrurile un pic mai bine, care e o nevoie pe care foarte mulți dintre noi o avem și de aceea eu ca și angajator trebuie să caut sarcini care, odată, să mă asigur că sarcinile pe care omul le face, le poate face,
Pentru că dacă nu le faci, poate face, va avea sentimentul acela de incompetență. Când eu mă simt incompetent, nivelul meu de satisfacție o să scadă. Prin urmare, eu ca angajator, dacă vreau să-l motivez pe angajat, trebuie să-i caut sarcini pe care să le poată face, adică el să își demonstreze că e capabil, să aibă o stimă de sine și o satisfacție în muncă și doi, pe urmă să încerc un pic să crez nivelul de dificultate a sarcinilor ca să aibă și senzația aceasta că învață și că crește. Pentru că dacă mă plafonez, pentru multe persoane acest lucru înseamnă o apariție de insatisfacție la locul de muncă. Bun, și vă ziceam că factorii aceștia, cumva care sunt mai de bază, sunt considerați că sunt mai degrabă generatori de insatisfacție, adică relația cu superiorul, mai degrabă o să-mi genereze insatisfacție decât chiar să mă motiveze. Condițiile de muncă, iarăși, mai degrabă, dacă nu sunt bune, ele o să-mi creeze să fie o sursă din insatisfacție. Iar, de fapt, și inclusiv remunerația, cumva nu neapărat că mă motivează, ci dacă nu este la nivelul suficient de mare ca să se potrivească cu ceea ce am eu nevoie, o să-mi fie o sursă de insatisfacție. Iar, de fapt, factorii care mă motivează sunt realizările mele, faptul că am putere de decizie la locul de muncă, că fac lucruri care îmi place, că îmi sunt recunoscute meritele, că am posibilitatea să cresc și să mă dezvolt. O altă teorie, cea a lui Alderfer, ce vine și spune în plus față de ceea ce spuneau celelalte teorii, este că angajatul și omul în general are nevoie de partea asta de dezvoltare, de creștere, de a învăța. O altă teorie a lui McClellan, care mi se pare iarăși că aduce un element în plus, este nevoia de putere. Pe lângă celelalte nevoi, unii dintre noi avem nevoie de putere. Și acum e o întrebare destul de bună, de ce avem această nevoie de putere? Unii au mai accentuată, alții mai puțin. Ei, cei care au nevoie de putere, probabil că vor fi mai satisfăcuți și mai motivați dacă în jobul lor vor putea lua mai multe decizii, dacă vor putea să simtă că au o anumită responsabilitate crescută în postul pe care îl au, că poate că au poziții de coordonare și pot să influențeze pe ceilalți. Și atunci eu, ca și angajator, trebuie să caut sarcini astfel încât angajatul să simtă că este satisfăcută nevoia aceasta de putere. Și poate că ați văzut inclusiv la posturi precum un portar. Poate că ați văzut că sunt unii care își exercită nevoia aceasta de putere un pic poate chiar mai agresiv sau foarte rigid. Nu știu dacă puteți să vă gândiți la exemple concrete în care v-ați confruntat cu astfel de situații în care persoanele simt nevoia cumva să vă facă să înțelegeți că ei sunt cei care dețin puterea în situația respectivă. Sau cu organe de control, de exemplu, cu persoane care au poziții de audit, persoane, de exemplu, din poliție, nu știu dacă vi s-a întâmplat, sau din armată, dacă vi s-au întâmplat astfel de situații și vedeți că ei au o autoritate, exprimă o autoritate un pic mai accentuată. Da, îmi place să intimideze. Da, asta este și o strategie de reușită, în sensul că au sesizat că dacă intimidează, oamenii se supun la autoritate. Și atunci e o strategie care pentru ei funcționează. De asemenea, putem să învățăm, din păcate, că dacă devin agresiv sau dacă încep să mă cert, de exemplu, cu o vânzătoare sau cu cineva, un ofițer, un agent la bancă, că se rezolvă problema. Și ajung să învăț, de fapt, că un comportament un pic mai certăreț e mai eficient, că se sperie și încearcă să mă liniștească și să îmi rezolve problema. Și din păcate învăț că dacă mă comport mai urât, se rezolvă mai rapid problema, ceea ce este păcat că ajungem să învățăm lucrurile acestea, că astea funcționează mai bine. O altă teorie, iarăși foarte cunoscută, este teoria X, teoria Y, care e veche, deja clasică, dar foarte actuală și o să vă dau exemple. Teoria X nu spune că eu consider că angajații sunt neinteresați de muncă, ei nu doresc de fapt să muncească, nu le place ce au de făcut, muncesc doar pentru bani, muncesc pentru că ăsta e jobul lor și sunt obligați cumva să facă, sunt constrânși să muncească, muncesc numai când îi urmăresc și când îi monitorizez și îi penalizez dacă nu fac ceva bine
Și, pe de altă parte, teoria Y, care e credința aceasta că oamenilor le place munca, că oamenii sunt de bune intenții, că vor lucrurile să meargă bine și că au tot interesul ca lucrurile să meargă bine. Ei, e importantă teoria asta? Pentru că influențează foarte mult comportamentul oamenilor. Gândiți-vă că eu sunt un manager care funcționez după teoria X, adică eu cred că angajatul este neserios, este leneș și muncește numai pentru bani. Și numai dacă este împins de la spate. În momentul în care eu m-am întors un pic și nu mai sunt atentă la ce face, el o să găsească tot felul de strategii cum să muncească mai puțin. Cu siguranță și dintre voi sunteți care credeți lucrul acesta. Care e problema cu modul ăsta de a gândi? Eu nu zic că e adevărat sau că nu e adevărat, nu știu dacă e adevărat sau nu e adevărat. Dar faptul că eu cred că acest lucru așa este și că este adevărat, mă va face să fiu mult mai autoritar cu angajații, să fiu mult mai orientat spre pedepse, mult mai orientat spre critici, spre a găsi ce nu este bine și ce nu funcționează. Ei, dacă eu mă comport așa cu angajații mei, ce fel de reacție o să am din partea lor? Exact de aceeași natură. Oameni care se tem, oameni care obosesc, care sunt deja obosiți, sunt tracasați, nici ei nu mai au încredere în mine așa cum nici eu nu am încredere în ei și e normal că dacă cumva nu sunt pe fază, eu să încerce, poate într-adevăr, să depun efort mai redus, pentru că nici ei nu au respect pentru mine. Nici ei nu doresc. Și eu cred că teoria asta se potrivește la cei cu nivel de educație scăzut. E foarte bună observația ta. S-ar putea ca acest stil de management, stil de leadership, să se potrivească mai bine pentru anumite categorii de oameni. S-ar putea să se potrivească mai bine pentru categorii de oameni care au fost învățați și în trecut în același stil de lucru. Adică niște oameni cu care 20 de ani s-a lucrat pe stilul ăsta de autoritate și de putere, adică eu sunt șeful, tu ești subalternul, tu faci ce spun eu, învață că așa merg lucrurile în mod normal. Dacă, de exemplu, se schimbă șeful, da, și încearcă să vină cu o abordare mai modernă, s-ar putea să nu funcționeze în prima fază. De ce? Pentru că oamenii aceia au învățat atâția ani un anumit model de management și le este destul de greu să se adapteze acum la un alt model. Are sens ce zic? Da. Dar asta nu înseamnă că în timp oamenii aceia n-ar putea să învețe un nou stil de leadership și să se adapteze și să funcționeze mai bine la un alt stil de leadership. E adevărat, din nou, că pe nivel de educație s-ar putea să avem poate mai multe persoane care văd lucrurile mai mult pe teoria X, de exemplu. Vă spuneam acest lucru că am avut o experiență foarte faină într-o multinațională de aici din Cluj, cu foarte mulți angajați, care, din punct de vedere al monitorizării angajaților, aveau foarte puține mecanisme de monitorizare, care mergeau foarte mult pe partea asta de autonomie și de încredere în angajat. Dom'le, eu îți spun ce ai de făcut și tu te gândești cum să faci. Pentru că ești expert pe bucata ta și știi poate mai bine decât mine cum e cel mai eficient să faci activitatea respectivă ca să ajungi la rezultate pe care noi toți îl dorim. Ce am văzut este că autonomia aceasta i-a ajutat pe oameni să își asume responsabilitatea, adică să se simtă ei responsabili de rezultat. Pentru că în celălalt stil de management în care tu îmi spui exact cum să fac, mie mi se pare, domnule, eu fac cum îmi spui tu, dar dacă nu este strict problema ta, că doar tu mi-ai zis să fac așa. Am pe cine să dau vina dacă lucrurile nu merg bine. Pe când, dincoace, dacă tu mă lași să fac cum cred eu că este mai bine, stau și mă gândesc, dacă ceva nu este bine, eu mă simt responsabil, pentru că eu am decis cum să fac. Are logică. Da. Și vedem că, de fapt, modul în care îi abordăm pe angajați ar putea să conteze foarte mult. Și să reținem acest lucru. Dacă eu mă comport urât cu o persoană, riscul ca și acea persoană să se comporte urât ca replică este foarte mare. De aceea, tot interesul meu este să mă comport cât mai pozitiv în relația cu colegii, cu clienții sau cu subalternii mei. O altă teorie este cea a performanțelor așteptate, adică pe angajat îl motivează ceea ce se așteaptă el să se întâmple. De foarte multe ori, deci eu mă gândesc așa, ok, dacă fac activitatea asta, mă aștept să iau un bonus. Și faptul că eu știu că va urma un bonus, asta deja pe mine mă motivează. Dar mai contează și valența, adică în ce măsură
acel bonus este ceea ce îmi doresc. Bine, eu fac jobul ăsta, voi primi bonusul. Dar, de fapt, îmi doresc așa de tare bonus, mă ajută așa de mult 100 asta de lei, sau, de fapt, nu mă ajută așa de tare. Prin urmare, o strategie de motivare mă motivează în măsura în care eu o aștept să se și întâmple, adică să și primesc recompensa asta la final și, doi, recompensa asta să fie și valoroasă pentru mine. Că dacă nu e valoroasă, nu o să mă motiveze. De partea aceasta de echitate, deja am discutat un pic și, într-adevăr, am văzut în practică foarte multe situații în care lucrurile merg foarte bine în companie și există, într-adevăr, foarte multe condiții care ar trebui să facă pe angajat fericit și mulțumit la locul de muncă și apar chestii mărunte de detaliu în care afli că cineva are poate o condiție un pic mai bună de lucru sau are un avantaj sau are poate un salariu un pic mai mare și asta ți se pare ție că face ca lucrurile să nu fie corecte. Și asta îți poate reduce foarte mult motivația ta în muncă, că ți se pare că pur și simplu nu e corect. Deci avem nevoie asta să simțim că sunt corecte lucrurile. Iar ce am mai observat în practică este că unii dintre noi avem, din nou, mai accentuată nevoia asta de a fi lucrurile echitabile și alții avem mai puțin nevoia asta. Sunt unele persoane și mi se pare că acelea sunt un pic mai fericite, cărora nu le pasă așa de mult de ce au ceilalți. În momentul în care nu-mi pasă așa de tare de ce au ceilalți, eu mă pot bucura mai mult de ceea ce am eu. Am văzut, pe de altă parte, mulți oameni nefericiți că cineva din firmă care avea poate o poziție de conducere sau un cu totul alt tip de post sau un cu totul alt statut sau cu totul altă vechime în firmă, avea un avantaj. Și asta îl deranja. Păi de ce are avantajele respective? Și m-am gândit, domnule, dar nu te ajută cu absolut nimic să te compari cu o persoană cu care tu nu ești de comparat. Și doi, să fii tu nefericit că acea persoană are. La ce te ajută? De pe poziția pe care tu o ai, nu vei putea să ai respectivele avantaje pentru că sunt poziții diferite sau sunt poate niveluri de experiență diferite. Poate că tu ești venit de 1 an în firmă, poate persoana respectivă e venită de 10 ani în firmă. Poate a avut o cu totul altă implicare și alte rezultate. Poate că e chiar normal să aibă anumite beneficii. Doar că cu cât am mai puține informații, cu cât este mai puțin transparent și criteriile de recompensă sunt mai puțin transparente, s-ar putea să apară senzația asta că alții primesc mai mult decât primesc eu. Ok, această condiționare de care vă ziceam este atunci când asociez un anumit comportament cu niște rezultate, care pot să fie pedepse sau recompense. De exemplu, eu vreau să încurajez ca angajați să tehnoredacteze rapoartele foarte îngrijit. Și atunci pun asta ca și criteriu de evaluare și de câte ori primesc un raport corect făcut și îngrijit, o să zic, ok, ai acumulat nu știu câte puncte care se acumulează și în final primești o recompensă. Deci, eu recompensez comportamentele care mi se pare mie că sunt dezirabile și de dorit în cadrul firmei. O altă teorie un pic mai modernă este teoria autodeterminării și care este extraordinar de importantă. Deja am povestit un pic de ea. Care ce spune Ryan și Deci? Că motivația asta internă de care am vorbit la început e influențată de cel puțin 3 aspecte. Adică eu ca angajat sunt mai motivat intern dacă mă simt mai autonom, dacă am mai multă autonomie la locul de muncă, adică mă lași tu, așa cum ziceam, să fac lucrurile așa cum cred eu că e mai bine să fie făcute. Tu îmi spui care mi este obiectivul, care mi este targetul sau standardul de performanță și mă lași pe mine să decid cum să fac lucrurile acestea. Și senzația asta de autonomie îmi dă mie responsabilitate și mă face să mă simt responsabil și să mă implic și să mă simt mai motivat intern la locul de muncă. Un alt aspect extrem de important care mă motivează este competența. Adică cu cât mă simt mai competent în sarcina pe care o fac, cu atât sunt mai motivat. Practic, ce spune această teorie este că e un joc între autonomie și sentimentul acesta că ești competent. Adică dacă doar ești autonom, adică ești lăsat să faci cum vrei, dar tu nu ai competențele să faci lucrul respectiv, asta nu o să te motiveze. Pentru că degeaba mă las să fac lucrurile cum vreau, dacă eu nu pot să le fac. Așa cum și eu, cealaltă parte, adică eu am competențe, adică eu aș putea să fac, dar tu nu mă lași să fac.
cum pot eu și cum aș dori eu. Că totul îmi spui tu și îmi dai proceduri foarte exacte cum trebuie făcute. Pentru că ți se pare că tu gândești mai bine decât mine și că știi mai bine care ar trebui să fie procedura de lucru. Deci autonomia aceasta și competența merg practic mână în mână. Și unele dintre strategiile sau acțiunile de resurse umane sau de leadership pe care le implementăm s-ar putea să reducă sentimentul de competență. De aceea vă ziceam că aceste recompense externe îmi reduc un pic sentimentul de autonomie. Adică cumva eu simt că deja fac lucrurile, nu pentru că așa cred eu că e bine, ci fac așa pentru că știu că așa voi primi recompensa. Pentru că știu că asta vrei tu. Și asta un pic mă face să mă țin mai puțin autonom, pentru că eu deja, autonomia mea e scăzută pentru că eu îmi doresc de fapt recompensa aceea și fac ce trebuie și ce mi se spune să fac pentru recompensa aceea. Iar un alt aspect, tot în această teorie a autodeterminării, este sentimentul acesta de apartenență de care am vorbit. Că noi avem nevoia să simțim că aparținem unui grup. În momentul în care simt că aparțin colectivului, că sunt și eu parte de acolo, că sunt parte din echipă, o să mă strădui mai mult ca echipa să aibă rezultate la final. Deci, ca să recapitulăm, ce am de făcut atunci când implementez o strategie de motivare a angajaților? Întotdeauna trebuie să plec de la a analiza comportamentul angajaților. Degeaba mă uit eu la tine ca angajat, că nu o să pot să zic ce te motivează pe tine. Dar dacă sunt atent un pic și analizez un pic mai în detaliu comportamentul tău, s-ar putea să-mi fie mai ușor să înțeleg ce nevoi au angajații mei. Și ar trebui să văd un pic care sunt nevoile angajaților și ce îi motivează pe ei. Iar pornind de aceste nevoi ale angajaților, să stabilesc un plan de motivare a angajaților. Apropo de acest lucru, vă ziceam că din experiența practică am văzut diferențe între nevoile și ce îi motivează pe oameni, de exemplu, între tineri și între persoane cu mai multă experiență. Pe tineri, în general, ce credeți că îi motivează mai mult? Inclusiv partea salarială, inclusiv partea de condiții de muncă, adică cum arată biroul, cum arată clădirea. Sunt aspecte care pentru ei contează un pic mai mult. Pe când pentru persoanele cu mai multă experiență contează mai mult poate tipul de proiect pe care lucrează, tipul de sarcini pe care lucrează, cât de mult învață la locul de muncă. De aceea e important să înțelegem și să fim atenți la ce îi motivează pe angajații cu care lucrez și să fac diferența între ei, pentru că dintr-o echipă de 5 oameni, pe unii s-ar putea să-i motiveze mai mult faptul că le spun și le dau feedback pozitiv, iar pe alții să-i motiveze mai mult faptul că au posibilități de avansare și de creștere în cadrul firmei, iar pe altul să-l motiveze cel mai mult banii pe care ia. Nu voi spune că o anumită nevoie e mai importantă sau cumva e mai bună decât alta. Mi se pare corect și dreptul nostru să avem fiecare nevoile pe care le avem fără să fim blamați sau acuzați. Adică e cumva jenant că, vai, ce urât din partea ta că tu ești motivat de bani. Asta este, dacă omul e motivat de bani, eu trebuie să mă gândesc foarte bine, de exemplu, atunci când fac o recrutare, dacă îmi permit un astfel de angajat. Ok, am bani, dacă am bani înseamnă că e ok. El va fi mulțumit pe genul acesta de post, pentru că eu am buget suficient de mare și îi va îndeplini aceste nevoi legate de bani. Dar mă pot aștepta ca în momentul în care va primi o ofertă cu 3 lei mai mare, ca omul acela să plece. Și avem frecvent astfel de plângeri cumva din partea celor care lucrează în resurse umane, care ne spun, păi da, pentru 100 de lei, efectiv au plecat la o altă firmă, fără să se gândească că poate, la noi în firmă, dacă mai rămânea un pic, ar fi avut șanse mult mai mari să crească mai repede, să obțină o poziție mai înaltă din punct de vedere ierarhic, sau o poziție cu responsabilități un pic mai avansate din care să învețe mai mult. Deci de multe ori poate au fost păcăliți de un salariu mai mare, fără să se gândească pe termen lung că, de fapt, dacă rămâi un pic mai mult pe postul acela, poate că ai mai multe șanse să înveți. Apropo de acest lucru, sfatul pe care eu îl dau este, în general, să fiți mai atenți la ce poți învăța pe un post decât la salariul pe care îl iei de la postul respectiv. Din punctul meu de vedere, cel puțin la început de carieră, ați găsi un post care să te ajute să înveți și să crești tu ca om sau tu ca angajat, e mai important decât să iei mai mulți bani. Pentru că în momentul în care tu crești, șansele ca pe urmă să ai poate o altă poziție în aceeași firmă sau poate într-o altă firmă mult mai bine plătită sunt mult mai mari.
Deci, ca și tehnici de motivare, apropo de ce spuneați voi, de feedback, de stabilire de obiective, de a reproiecta postul, este o strategie de motivare, adică modific sarcinile postului astfel încât să fie mai provocator, mai challenging pentru angajat. Sau, mai spuneți-mi voi alte tehnici de a-i motiva pe angajați care funcționează destul de bine, aproape la orice categorie de angajați. Susținerea morală? Da, și la ce te referi când spui asta? La faptul că îi spui angajatului, da, o să poți să faci asta, poate ești la început, dar vei reuși pe Așa, parcurs. cumva încurajări, Exact. sprijin, suport. Apropo de acest lucru, tot așa din interviurile pe care le-am avut cu angajați din firme, ce spun ei e că e foarte important să primească acest sprijin moral și suport tehnic. Adică, dacă mă potrivnesc și nu reușesc să rezolv o sarcină, să primesc ajutor de la șeful meu. Să-mi arate unde n-am făcut bine și să mă ajute, să nu mă lase să stau o săptămână nereușind să rezolv sarcina respectivă. Deci acest ajutor contează destul de mult. Altceva. Cum i-am mai putea motiva pe angajați? Prin acest program flexibil, și asta poate este tehnica care funcționează foarte bine la locul de muncă, pentru că, apropo de teoria autodeterminării de care vorbeam mai înainte, programul flexibil îmi dă senzația aceasta de autonomie. Faptul că eu pot să decid când încep, când termin, că pot să decid, uite, trebuie să plătesc o factură sau trebuie neapărat să mă duc la o ședință cu părinții sau am o problemă personală pe care trebuie să o rezolv și pot să plec dacă e nevoie, îmi dă senzația aceasta de autonomie și mă motivează în general la locul de muncă. Deci programul flexibil, această flexibilitate la locul de muncă îmi stimulează de obicei motivarea. Partea aceasta de dezvoltare, de posibilități de training, oportunități de formare și de instruire, din nou, mă motivează. Cotă parte din profitul firmei. Adică am bonus mai mare dacă lucrurile merg mai bine. Sau salarizare diferențiată în funcție de competențele sau pregătirea pe care o am. Din nou, sunt strategii care ar putea să funcționeze și să-i motiveze pe angajați. Dar să nu uităm, apropo de acest climat organizațional, că și el este o tehnică de motivare. Adică mediul de lucru efectiv îi motivează pe angajați. Și Vroom, avem iarăși o teorie clasică, dar care încă este prezentă, practic suntem motivați, adică performanța noastră depinde de mediu, de abilități și de motivație. Adică eu sunt mai performant la locul de muncă dacă am contextul care să mă ajute să pun în practică competențele pe care le am și să implementez cunoștințele pe care le am. 2. Dacă am abilități, adică nu numai să am un mediu care mă sprijină, niște șefi care mă încurajează, o cultură organizațională care mă încurajează să muncesc și să fiu performant, dar să am și competențe să fiu performant. Și 3. Să fiu și motivat. Adică poate să fie un climat foarte încurajator, o cultură extraordinară, deci un mediu minunat, eu să am abilitățile, talentele, să am toate competențele, dar să nu-mi doresc, să nu fiu motivat. Sesizăm interacțiunea dintre cele 3. Adică oricare dintre ele lipsește, de fapt, îți afectează performanța. De aceea e așa de important să vezi care sunt nevoile și ce îi motivează pe angajați, tocmai pentru că la final tu vrei să ajungi la performanță. Vrei să ajungi la rezultate cât mai bune din partea angajaților. Și vă ziceam, sunt mai multe strategii pe care le pot aplica ca să ajung la această performanță din partea angajaților și una dintre strategii este să mă asigur că omul se potrivește cu postul, că omul se potrivește cu firma, că omul se potrivește cu cerințele clienților, cu tipul de clienți cu care lucrăm, că omul se potrivește cu echipa în care va lucra. Observați că, de fapt, am destul de mulți factori pe care trebuie să i am în vedere, e foarte greu să i am în vedere pe toți, dar cu cât ating mai mulți dintre ei, cu atât va fi mai bine. Dacă aveți alte întrebări legate de partea aceasta de a motiva angajații, vă ziceam de stabilirea de obiective, care poate să fie o tehnică, acest management prin obiective și stabilirea de obiective, o tehnică foarte utilă de a-i motiva pe angajați și, bineînțeles, sistemele de recompensare. Sunt strategii
prin care noi încercăm să-i motivăm pe angajați și bineînțeles că avem recompense financiare, dar avem și recompense non-financiare. Partea asta de care ziceam, de recunoașterea meritelor, de laude în public, partea aceasta de poți să participi la un training, de exemplu, cu cât ești mai bun și mai performant și mai dedicat la locul de muncă, cu atâta noi investim mai mult în tine și îți găsim training-uri pe care ți le plătim poate ca să le urmezi. Apropo de aceste recompense, avem recompensele directe, de bază, salariul de bază, de exemplu, adausuri și sporuri, salarii de merit, bonusuri și avem recompense indirecte. Și în recompensele indirecte avem beneficiile obligatorii, de exemplu, asigurări sociale, concedii. Astea sunt niște beneficii obligatorii pe care angajatorul e obligat. Trebuie să împlătească contribuția la sănătate, la pensii, la concediu de odihnă. Dar mai sunt și beneficii opționale, adică poate că mi se dau acțiuni sau poate că avem niște discounturi în cadrul firmei sau poate că avem niște asigurări de sănătate private oferite de către firmă sau știu ce alte beneficii pe care firma poate să le ofere. Bun, dacă aveți întrebări legate de ceea ce am discutat până acum, mare bucurie